Seria Regăsirea puterii interioare, tiparele invizibile care îți conduc viața. Episodul 4. Momentul în care începi să vezi tiparul. Există un moment în viața unui om care nu este neapărat dramatic, nu este o revelație explozivă, nu este o schimbare bruscă. Este mai degrabă un moment de liniște în care ceva devine clar, un moment în care începi să vezi. Poate apare într-o conversație, poate într-o relație care se termină într-un mod familiar, poate într-o seară în care îți pui întrebări pe care nu ți le-ai mai pus până atunci. Și, pentru prima dată, începi să observi ceva, că anumite reacții ale tale nu sunt întâmplătoare, că anumite emoții apar mereu în același context, că anumite tipuri de oameni par să intre în viața ta în mod repetat. La început, aceste observații sunt subtile, nu sunt concluzii clare, sunt mai degrabă senzații. Un sentiment că există un fir invizibil care leagă experiențele tale. Și apoi apare momentul în care vezi. Poate îți dai seama că în multe relații ai încercat să fii cel care repară totul. Sau că ai fost mereu cel care face compromisul. Sau poate ai observat că te retragi atunci când apropierea devine prea profundă. În acel moment ceva se schimbă. Pentru că până atunci aceste reacții păreau pur și simplu felul tău de a fi. Dar când devin vizibile, începi să înțelegi că ele sunt tipare care s-au format cu mult timp în urmă, tipare care au funcționat automat fără ca tu să le observi. Această conștientizare poate aduce emoții amestecate, uneori apare claritate, alteori apare tristețe, pentru că vezi cât de mult timp ai trăit în aceleași dinamici fără să-ți dai seama. Dar în același timp apare și ceva extraordinar de important, spațiul dintre reacție și alegere. Înainte reacția era instantanee, tiparul era atât de rapid, încât nici nu apucai să-l observi. Acum începi să-l vezi și în acel moment apare posibilitatea de a face ceva diferit. Nu neapărat imediat, nu neapărat perfect, dar diferit. Pentru că odată ce vezi tiparul, el nu mai este complet invizibil și ceea ce devine vizibil începe, încet, să-și piardă puterea. Acesta este unul dintre cele mai importante momente ale transformării interioare. Nu momentul în care viața se schimbă, ci momentul în care începi să vezi clar ce a fost invizibil. Pentru că din acel punct înainte, nu mai trăiești doar din reacție. Începi să trăiești din conștientizare. Iar conștientizarea este începutul libertății.